Mănăstirea Sihăstria este o mănăstire ortodoxă de călugări cu hramul Nașterii Maicii Domnului, situată în partea de nord a județului Neamț, la 22 de kilometri de orașul Târgu Neamț, pe șoseaua ce duce spre Pipiric, Vatra Dornei. Prima ctitorie a avut loc în anul 1655 de către sihastrul Atanasie, împreună cu 7 ucenici de-ai săi. Vremurile grele care au urmat au dus la ruinarea bisericii și de aceea, în 1734, episcopul Gedeon al Romanului a ridicat o nouă biserică, din piatră, pe locul celei vechi. Edificiul este construit în stil clasic moldovenesc. Istoria zbuciumată a acestor locuri a influențat și dezvoltarea mănăstirii, care a avut mult de suferit în decursul vremurilor. După distrugerile din anul 1821, când a fost incendiată de turci, a fost refăcută în anul 1824 cu sprijinul mitropolitului Veniamin Costachi. În anul 1837 se construiește din lemn, pentru serviciul religios din timpul iernii, un paraclis cu hramul Sfinții Părinți Ioachim și Ana și în continuare alte 2 corpuri de chilii în partea de est și de nord. În vara anului 1941, un incendiu necruțător a mistuit paraclisul de lemn și o parte a chiliilor Sihăstriei, din care cauză mulți călugări au plecat la alte mănăstiri. Părintele stareț Ioanechie, fiind bătrân și bolnav, în anul 1942 este ales în postul de locțitor de stareț părintele Cleopa. Prima grijă a noului stareț a fost refacerea incintei și a chiliilor arse. Cu ajutorul mănăstirii Neamț, până în 1944 s-au construit 2 corpuri de chilii cu peste 20 de încăperi. Învingând dificultățile aduse de război și secetă, obștea condusă de părintele Cleopa se întărește duhovnicește, crește numeric și cu mari eforturi reușește să construiască în anul 1946 un nou paraclis. Se cuvine amintită aici și icoana făcătoare de minunea Maicii Domnului, adusă la mănăstirea Sihăstria la începutul secolului al XX-lea. După anul 1947, Sihăstria, dintr-un mic schit pusnicesc, a devenit o mănăstire misionară, căutată de mulți pelerini. Însă mai ales după anul 1989, când obștea a sporit mult numeric, ajungând în anul 1994 la aproape 140 de părinți și frați, iar credincioșii însetați după cuvântul lui Dumnezeu vin în număr foarte mare la mănăstire, s-a simțit mai mult nevoia construirii unei biserici mai mari. Astfel, a prins viață o dorință mai veche a părintelui stareț, arhimandritul Victorin Oanele, ce aștepta doar vremuri mai prielnice pentru realizarea unei biserici mari, încăpătoare. Construcția a înaintat foarte repede, căci obștea s-a jertfit pe cât îi stătea în putință. Sutele și miile de credincioși veniți în pelerinaj la mănăstire au dăruit fiecare ce și cât putea și nu puțini oameni inimoși, cu posibilități financiare, au contribuit cu materiale și bani. În anul 1999 s-a finalizat construcția bisericii, iar în anul 2004 s-a terminat pictura interioară, în frescă, rămânând depictat numai firidele din prejurul bisericii. Mănăstirea a atras vizitatori din toată România,
ce veneau la părintele arhimandrit Cleopa, care a fost unul din cei mai apreciați preoți la acea vreme. El a murit în anul 1998, în urma sa rămânând 16 volume de învățături într-o colecție intitulată Ne vorbește Părintele Cleopa. La mănăstirea Sihăstria se vizitează cimitirul mănăstirii și schitul Sfântul Cleopa. Vizitatorii pot rămâne peste noapte în sala de dormit, iar masa o pot servi în sala meselor. Cei care doresc se pot spovedi la preot din apropierea clopotniței.